Între da și nu. Invitați, întrebări, răspunsuri. Între da și nu. Prieteni, bună dimineața, vă spunem între da și nu la EcoFM. Este ora interviului dimineții și astăzi vom discuta cu un invitat care ținem noi morțiși de mult să ajungă la noi. Și astăzi am reușit acest lucru. Este reprezentantul unui ONG foarte și foarte activ din Republica Moldova, un ONG și bătăios, dar și activ, care are la palmă, în palmaresul lor, foarte multe proiecte realizate de mediu. Și după cum vă anunțam tot ultimile zile despre acel forum a ONG-urilor de mediu, este și organizatorul acestui forum din acest an. Și dacă țin eu minte, și ultimul forum de asemenea a fost organizat de către organizația EcoContact. Rodica Iordanov, director executiv al asociației EcoContact, astăzi aici la Între da și nu. Bună dimineața și bine ați venit la noi! Bună dimineața și bine v-am găsit! Mersi de invitație! Cu mare drag, pentru că noi reflectăm activitățile EcoContact de multe ori din formulistul ce ne mai trimite domnul Isac. De asemenea, promovăm, avem o legătură strânsă cu această organizație, stimați radioascultători, și vom discuta despre forumul ONG-urilor de mediu, care își va da startul în câteva ore, în jurul orei 12 și 30 de minute. Deja va începe înregistrarea participanților. Doamna Iordanov, a spune despre un eveniment e simplu, dar a-l organiza este foarte și foarte complicat. Cum de organizația dumneavoastră s-a hotărât ca în acest an să realizeze forumul ONG-urilor de mediu din Republica Moldova? Au apărut multe probleme care merită de a fi discutate de către reprezentanții mai multor ONG-uri de mediu, sau de mult se cerea? Pentru că ultima a fost, pare mi se, în 2015. Exact. Da, organizarea este un proces deloc simplu, ușor, da. Simplu. Evident că noi spunem că EcoContact o organizează, dar la dezvoltarea ideii, la discutarea conceptului acestui forum a stat la bază Consiliul Național al ONG-urilor de Mediu. Probabil cunoașteți despre acest consiliu. Suntem 11 reprezentanți. Noi am discutat despre necesitatea acestui forum în grație acelor întrebări, discuții care le-am avut pe parcursul ultimilor 2 ani. Reprezentanții sectorului ONG-urilor de mediu este în ultimul timp destul de activ în diferite structuri, grupuri de lucru, comisii create pe lângă prim-ministru, pe lângă ministere, în care încercăm totodată să promovăm și aspectele de mediu. În aceste discuții, activități, evident că apar bariere. De ce ne trebuie aspectele de mediu, că domeniul mediului stopează dezvoltarea economică în Republica Moldova, este una din viziunile pe care foarte des o auzim din partea oponenților. De aceea este și necesar că ceea ce s-a acumulat pe parcursul la mai mult timp să fie determinată, în primul rând, poziția ONG-urilor. Care este poziția noastră? Noi, fiecare dintre noi, putem să avem poziția personală, poziția organizației, dar noi suntem reprezentanții unui sector asociativ și ar fi corect să avem și o viziune cât de cât ajustată înțelegerii tuturor. Aceasta trebuie să fie discutat, trebuie să fie discutat în primul rând și care ar fi acțiunile noastre pe viitor pentru a realiza acele aspirații la care tindem. Și nu în ultimul rând, noi avem nevoie să împărtășim experiența care o acumulăm. Anterior, forumul se organiza la fiecare an, dar din anumite circunstanțe, inclusiv financiare, s-a decis să fie organizat din 2 în 2 ani. Totodată este și o perioadă în când putem să monitorizăm schimbările calității mediului. Deci noi când venim în forum, venim deja cu informații atât pe experiența noastră, cât și pe schimbările care s-au realizat pozitive sau negative în calitatea mediului. Deci avem un spectru mai larg de discuții.
Dacă e să vorbim despre activitățile forumului, printre atelierele de lucru în care asociații noi create pot veni și învăța de la cei care deja au experiență, mai avem și luarea unor decizii, unor rezoluții a forumurilor de mediu, care ar fi de fapt reușitele sau rezultatele acestor rezoluții și dacă au efect ele în urma acestor forumuri de mediu organizate. După noi, fiecare forum se finisa cu o rezoluție care se aproba de către membrii acestui forum. Rezoluția ulterior rămânea, se distribuia în primul rând membrilor sectorului asociativ de mediu, era făcută publică, se expedia autorităților publice centrale, locale care erau vizate și numai decât în mod obligatoriu donatorilor din Republica Moldova. De regulă, această rezoluție are mai multe componente, dar se înglobează în această rezoluție cele discutate în cadrul forumului. Deci poziția noastră, solicitările noastre și care sunt recomandările pe care noi vrem să le acordăm atât autorităților, atât donatorilor, cât și nouă personal ca sector asociativ. Dacă să vorbim în plan comparat ceea ce s-a reușit în rezoluția din anul 2015, evident că această monitorizare acestei rezoluții a fost lăsată și pe seama Consiliului ONG-urilor de mediu. Noi am reușit în primul rând să ne facem mai vizibili pe plan național. Am încercat să penetrăm mai multe domenii de activitate. Am stabilit niște relații foarte frumoase de cooperare cu sectorul asociativ din alte domenii, cum ar fi din domeniul drepturilor omului, din domeniul jurnalistic, din domeniul dezvoltării durabile, fiindcă nu este cazul ca să lucrăm numai în cochilia noastră, fiindcă mediul nu aparține nouă numai, el aparține tuturora. Și dacă noi avem mai multe cunoștințe, nu înseamnă că numai noi trebuie să activăm. Deci noi am mers pe ideea că să atragem mai multe organizații neguvernamentale și să ne completăm reciproc. Deci am reușit și în acest domeniu. Am reușit să fim implicați mai activ pe anumite segmente noi care au fost lansate după 2015 în domeniul mediului. De exemplu, evaluarea impactului asupra mediului. Evaluarea strategică de mediu, care este un produs nou în care sectorul asociativ a depus un efort destul de mare. Am reușit, dacă l-am pomenit pe domnul Andrei Isac, am reușit grație insistenței domnului Andrei Isac să promovăm și aspectele de economie verde. La nivel de Ministerul Mediului, care este activ în fostul ex-Ministerul Mediului, dar inclusiv și s-a lucrat foarte strâns cu Ministerul Economiei. Deci a fost și este, la momentul de față, este un rezultat frumos a unei cooperări între sectoare diferite și sectorul asociativ. Evident că avem și anumite restanțe. Restanțele sunt pe sectorul alocării resurselor financiare. Deci chiar dacă au mai venit donatori în Moldova, chiar dacă unii donatori puternici au ajustat strategiile sale și au inclus domeniul mediului, schimbări climatice, eficiența energetică în strategiile sale, totuși avem anumite restanțe la capitolul Fondul Ecologic Național. Motivele sunt diferite, inclusiv reforma administrativ-centrală care mai are loc în Republica Moldova. Mai avem restanțe că în unele localități, în special la nivel de raion, unele ONG-uri sunt deja presate, grație faptului că au fost prea active, nu sunt convenabile unor persoane, demnitari publici. Ei de înțeles și situația dată că într-o an, doi avem alegeri. Deci lumea se pregătește, încearcă să-și elimine concurenții sau oponenții. Deci Sunt părți pozitive realizate, sunt părți la care mai avem de lucrat și suntem noi care vrem să le includem în rezoluția anului 2018. Dar totuși atunci autoritatea publică locală, dacă acționează în tandem cu un ONG, are doar de câștigat. De ce nu înțeleg acest lucru? Nu, aveți perfectă dreptate. Deci autoritățile publice locale cu experiență
care au deja anumite succese, unde au creat acest dialog, parteneriat cu sectorul asociativ, nu numai din domeniul mediului, de dezvoltare comunitară, a protecția drepturilor omului sau a femeii, a copilului. Deci, în acele localități, dezvoltarea este mult mai vizibilă. Pe când sunt totuși anumite circumstanțe, fie că ele depind de persoană nemijlocit, fie de alte anturaje, unde aceste dialoguri nu au fost posibil de menținut. Noi avem localități în Republica Moldova unde nu există sector asociativ sau sectorul asociativ este doar declarativ, undeva pe foaie înregistrat, dar nu sunt funcționale. Iată, aceasta este una din problemele care vrem să le discutăm la nivel, la nivelul forumului și să găsim soluții cum să revitalizăm în localitățile rurale, chiar în raioane, apariția, dezvoltarea acestor ONG-uri, fiindcă este foarte complicat de activat. Domnul Iordan, vreau să vă mai întreb un lucru, pentru că și noi Asociația Media Grup Meridian, de ținătorul licenței ECOFM, de asemenea suntem organizație de mediu și ați spus, dar chiar din întruniri, din discuții despre acest lucru, să se asocieze organizațiile de mediu. Poate sunt donatori care finanțează proiecte mari și astfel crește posibilitatea de a câștiga acele proiecte. Și este o formulă foarte bună. Celelalte domenii, organizații din alte domenii au mers pe acel tertip pe care, spre exemplu, l-au realizat organizațiile de mediu? Da, sunt... Din informația care o știți. Da, din câte eu cunosc, în domeniul social s-au făcut coaliții, s-au făcut alianțe, unde organizațiile au încercat să lucreze împreună. După câte cunosc, au rezultate. Partea bună a acestor alianțe este că calitatea serviciului prestat către beneficiarii finali este similară de la sector la sector, de la raion la raion. Ceea ce creează oportunități de dezvoltare în ansamblu a țării, nu numai pe porțiuni, nu numai unui sat sau unui raion. Deci în ansamblu se dezvoltă. Aceleași servicii, de exemplu sociale, le găsim prestate de organizațiile neguvernamentale sau monitorizate de acestea, atât la nord, cât la sud, cât și în centru. Pe domeniul mediului, noi suntem cei care de fiecare dată propunem să ne asociem formal, neformal, chiar aici nu este o întrebare, dar avem deja careva rezultate. De exemplu, am reușit să creăm acea rețea ONG-urilor pe domeniul schimbărilor climatice. În primul rând ne informăm reciproc, încercăm să stabilim careva proiecte prioritare, să aplicăm la donatori în parteneriat. Bine, unde reușim, nu reușim, fiindcă câștigul de proiecte e o loterie. Da. Depinde de foarte mulți factori, dar reușite deja se înregistrează. Chiar în cadrul acestui forum avem un atelier dedicat râurilor, managementul integrat al apelor, în special dedicat râurilor mici. Și ca scop acestui atelier este ca acele organizații care au activități în bazine hidrografice sau sub bazine hidrografice să-și stabilească o anumită abordare a problemei, să aplice metodologii similare de exemplu în aceeași creare a Consiliului de Bazin, să aibă oportunitatea să facă un schimb de experiență, să găsească soluții la acele probleme care apar, fiindcă ele sunt mai mult sau mai puțin similare de la zonă la zonă. Aici am fi vrut să nu ne fierbem noi fiecare în oala sa, în subbazinul în care implementăm proiecte, dar să avem o viziune comună și apoi atunci când noi avem o abordare comună, avem și o susținere mai mare, o înțelegere mai mare, atât la populație, cât și la autorități. Și rezultatele sunt mult mai vizibile.
cu mai mult timp în urmă au fost create un șir de ONG-uri, cum, după cum ați menționat și dumneavoastră, doar la nivel declarativ s-au întrunit doi tineri, au spus, sau trei de fapt este necesar, da, pentru a crea o asociație, am spus, noi suntem asociație, noi vom aplica pentru proiecte, după care peste o perioadă pur și simplu s-au dizolvat în timp. Permite, putem spune sau afirma că acest forum al ONG-urilor de mediu ne permite trecerea prin sită a celor ONG-uri care nu sunt active sau care nici nu vor de fapt să fie active și sunt doar în așteptare de finanțări grandioase, dar în același timp cei care participă la acest forum au ocazie, după cum ați spus, să se asocieze. Drept exemplu este acel proiect cu schimbările climatice care a fost încheiat anul trecut, da, când organizații din diferite localități au realizat cu rezultate foarte palpabile și foarte bune pentru localitățile lor, datorită aceluiași forum. Putem afirma acest lucru? Am putea afirma. E adevărat că lumea percepe sectorul asociativ ca o sursă de colectare a banilor. Deci, de ce nu să facem așa o numită organizație neguvernamentală? Cu un titlu gen, foarte, da, declarativ, mare, foarte sonor, așa, care să atingă inima, dar până la urmă nu reușesc, fiindcă a fi din sectorul asociativ nu înseamnă a face business. Chiar dacă, în cazul nostru, existența și implementarea proiectelor ține foarte mult de acea capacitate de absorpție a resurselor financiare. Noi facem foarte mult lucru de voluntariat, noi facem foarte mult lucru care ține de acțiuni de empatie, deci noi ne dedicăm ceea ce facem și noi chiar în adâncul inimii considerăm că putem, cu ajutorul comun, să facem anumite schimbări. Referitor la forum și la acele organizații care vin, da, există. Forumul este o formă de a filtra acele organizații care în realitate sunt active, fiindcă declarative sunt foarte multe. Conform datelor care noi le deținem, în anul 2006 au fost peste 300 de organizații neguvernamentale din domeniul mediului. La momentul de față, după calculele pe care noi le facem, fiindcă noi mai monitorizăm procesul de dezvoltare, după activitățile pe care noi le urmărim, în jur de 100 sunt active. Active care au activități nu zi de zi, dar în special de la proiect la proiect, dar care minimum realizează 1-2 proiecte pe parcursul anului, care sunt cu activități permanente, în realitate numărul acestora scade, dar asta este. Da. Eu vreau să vă spun că totuși cei din Chișinău au noroc și de cei din zonă. La sud, domnul Nebunu, Ștefan Vodă, doamna Tatiana doamna Tatiana Marin, pe cine putem, domnul Cimpoieș, dar este mai mult doamna Frecăuțeanu, doamna Frecăuțeanu de asemenea, domnul sunt Moscalu, da, exact. Sunt oameni care sunt foarte activi și indiferent că nu sunt aici în centru, în Chișinău, realizează lucruri frumoase, chiar foarte frumoase în zone și asta dă acea senzație de prezență peste tot a organizațiilor de mediu. Eu aș dori să dea acea senzație de a lua exemplu a organizațiilor care sunt inactive, să vadă că totuși și acasă și în satul lor se pot realiza, da, lucruri bune. Eu vreau să, chiar din domeniul curiozităților care le-am ascultat un pic mai sus, dar curiozități din domeniul sectorului asociativ de mediu. Să știți că niciun proiect nu este implementat în municipiul Chișinău de organizațiile neguvernamentale. Ceea ce se face de organizațiile neguvernamentale în Chișinău sunt activități de voluntariat. Deci proiecte finanțate pentru ONG-uri nu există. Fiindcă este o declarație nescrisă a donatorilor să nu susțină activitățile în municipiul Chișinău grație că aici sunt prea multe activități. Ceea ce evident că nu este corect. Noi, chiar dacă ne aflăm, nu numai noi, Ecocontactul, dar și celelalte organizații de nivel național, ne aflăm bazați în Chișinău, noi activăm în special la nivel de
localități rurale și la nivel de regiuni, raioane, fiindcă așa putem să transmitem informații, așa putem să realizăm activitățile, așa putem să implicăm populația mai mult. Dar ca și noi, foarte puține organizații ajung direct la om. Noi lucrăm cu autoritățile publice locale și cu sectorul asociativ. Noi nu putem să ajungem la fiecare om. De aceea este important că la nivel de localitate să existe organizații de dezvoltare comunitară, organizații de mediu, care ar putea să lucreze cu omul la direct, care ar putea să le transmită acele schimbări, să le propună alternative pentru a îmbunătăți condițiile de viață a lor, a viitoarei generații. Deci este foarte important ca sectorul asociativ să fie dezvoltat și să nu fie privit doar ca cei care strâng sau mătură drumurile, strâng deșeurile și sau bat alarma cu uite râul este poluat. Noi avem capacități, noi avem posibilități și noi vrem să activăm, să nu fim intimidați, limitați sau să ne spună că uite, în Chișinău nu susțin proiectele și atâta. Da. Deci asta este o situație așa, din domeniul curiozităților. Da, exact, interesantă. Dar dacă să facem o sinteză în domeniul asociativ, acum este mai eficient să facem formatori, adică să devenim formatori de persoane care ar putea genera în continuare, să genereze acele asociații, să se asocieze fiecare în sectorul său, sau este mai eficient să lucrăm cu fiecare om în parte, cum ați menționat dumneavoastră, să mergem să facem curat, poate așa va înțelege și va păstra curățenia. Cum este mai eficient în ziua de astăzi în domeniul asociativ? Ambele opțiuni sunt eficiente. Important este ca acest efort să nu fie pierdut, fiindcă organizații vin și se duc persoanele. Deci asta este o condiție naturală de dezvoltare. Este important că la nivel de țară să existe persoane care au cunoștință și pot să distribuie aceste cunoștințe, sunt gata să împărtășească aceste opinii și sunt auziți. Este foarte important că noi să identificăm acele persoane care au priză la oameni, care oamenii sunt deschiși să comunice cu aceștia, pot fi ascultați, auziți și sunt gata să-i urmeze pentru exemple frumoase. Deci este un proces permanent, continuu. Cea mai mare bătaie de cap, cum să identifici persoanele, fiindcă cum am spus mai sus, nici nu oricare dintre noi poate face business și nici oricare dintre noi poate să fie membru unei organizații neguvernamentale, dacă vorbim în calitatea sa frumoasă, nu doar declarativă. Dar dacă e să ne referim la un alt aspect al forumului, atunci când la forumul ONG-ului de mediu participă oficialități, participă reprezentanții Uniunii Europene, participă reprezentanții a mediului guvernamental sau a administrațiilor publice locale, este un fel al vostru de a-i impune atenția, de fapt. Uitați-vă, noi suntem organizații de mediu care ne-am asociat și în același timp vă cerem și un raport, vă cerem și... Este un mod de a atrage atenția a acestor oficialități asupra problemelor din... Da, noi și anterior și acum invităm reprezentanții autorităților, reprezentanții donatorilor pentru a crea acest dialog. Noi venim cu anumite informații, anumite rezultate pe care noi le-am atins pe parcursul anilor și totodată vrem și de la autorități o claritate. De exemplu, pe parcursul forumului care astăzi va fi lansat, noi vrem să avem o claritate, inclusiv, de exemplu, pe acordul de asociere. Ce facem cu el? Fiindcă ceea ce a declarat domnul Filip, că nici în 2018 și nici în 2019 noi nu vom depune cererea pentru aderare din cauza că avem anumite restanțe. De ce avem aceste restanțe? Unde noi, sectorul asociativ, am putea să ne implicăm? Sau o altă întrebare la care am fi vrut să avem o claritate, ce se întâmplă totuși cu Râul Nistru, care este poziția statului Republica Moldova și unde noi, sectorul asociativ, putem să ne implicăm? Cea mai mare durere de cap pe care noi o avem, sau neclaritate la momentul de față pe Râul Nistru, noi nu înțelegem, avem aceeași poziție
sectorul asociativ și statul în sau soluționarea diferite. Sau diferite, fiindcă de fiecare dată se vorbește după mine cu semi-gura închisă, semi-gura deschisă, cum ne uităm. Mm-hmm. Mai avem întrebări care vrem să avem claritate, este de exemplu cum lucrăm pe acele două convenții mari, convenția Aarhus și convenția ESPO. Ele sunt convenții din domeniul mediului care de fapt promovează aspectul de implicare a publicului în luarea deciziilor de mediu, atât pe întrebări economice, cât și pe întrebări de politică. Deci, fiindcă ambele aspecte, și evaluarea impactului asupra mediului, și evaluarea strategică de mediu, deja sunt reglementate de acte legislative naționale. Care sunt eforturile statului? Unde noi ne implicăm? O altă întrebare către noi deja este, avem noi capacitate ca sector asociativ să ne implicăm în astfel de decizii, mai mult ca atât, să explicăm aceste decizii și omului de rând. Deci noi am fi vrut să avem acel dialog, să stabilim anumite puncte de repere, atât pentru sectorul asociativ, cât și pentru autorități, și să vedem cum putem conlucra. Nici într-un caz nu intenționăm să creăm conflicte. Am avut experiență urâtă în unul din forumuri când s-a creat această situație de conflict între autorități și sectorul asociativ. Poate din cauza că atunci noi, ca sector asociativ, nu am avut mare experiență în discuții, negocieri cu autoritățile. Poate că autoritățile la acel moment erau încă noi veniți în funcții și nu s-au putut orienta. Nu vrem să creăm astfel de situații, fiindcă ele sunt în detriment tuturora. Partea bună este să avem acea foaie de parcurs clară pentru toți, fiindcă scopul este comun, să îmbunătățim calitatea mediului. Da, de acord. Și exemplu poate fi parteneriatul estic, atunci când realizările sectorului asociativ erau primele din zona parteneriatului estic și erau mai bune ca a guvernului. Exact, fiindcă, bine, știți prea bine că foarte mult lume din sectorul asociativ se dezvoltă, este școlit, grație acelorași proiecte, nimeni nu neagă faptul, da? Dar mulți dintre noi ulterior pleacă să realizeze și politica statului. Este un lucru foarte bucurător. Trebuie apreciat experiența, expertiza pe care se dezvoltă în acest sector. Am discutat atâtea aspecte cu tangențe către forumul pentru că sunteți prima dată la noi și vrem să mai discutăm cât mai mult, cât mai mult. Mai avem 15-18 minute să le dedicăm forumului, doamna Iordanov. Hai să spunem așa, ce vă propuneți să realizați la forumul ONG-urilor de mediu ediția 2018? Ce ne propunem? Bine, noi ca de obicei probabil suntem ambițioși, vrem multe să realizăm, în special vrem multe să reușim să discutăm pentru a înțelege cum activăm pe următorii 2 ani. De aceea noi ne-am trasat câteva obiective și aceste obiective se regăsesc în acele ateliere. Atelierele de lucru sunt dedicate acordului de asociere. Vrem să înțelegem, cum am mai spus, la ce etapă suntem, unde putem să ne implicăm și cât de repede putem să realizăm aceste aspecte, totodată ținând cont și de reforma instituțională publică centrală care are loc la momentul de față, fiindcă știți că acum ceva timp, plus minus jumătate de an, au fost comasate 3 ministerii, respectiv domeniul mediului a venit cu domeniul agriculturii și dezvoltare regională, sectorul asociativ, și nu este un secret, a fost contra acestei comasări și, din păcate, la momentul de față, noi încă suntem în proces de a ne cunoaște cum lucrăm, cum să comunicăm, cu cine comunicăm. Nu vreau să spun că noi am făcut o pauză mare de jumătate de an. Se lucrează, dar vrem să înțelegem cum lucrăm pe toate domeniile unde avem experiență, cunoștință, avem proiecte comune de implementat, deci aici vrem să avem o claritate pe sectorul instituțional. Mai mult ca atât, noi știm prea bine, fiindcă am fost și implicați în acea reformă de creare a
Agenției Naționale de Protecție a Mediului și Inspectoratul pentru Protecția Mediului. Cum vor lucra ele? Vor exista celelalte subdiviziuni a Ministerului, cum este Agenția Apelor Moldovei, Moldsilva, Agenția Resurse Minerale, Geodezie și Resurse Minerale, dacă nu greșesc acum. Deci, întrebări sunt foarte multe. Vrem să înțelegem cum se lucrează și la nivel național și la nivel raional. Și plus la aceasta, anterior erau diferite grupuri de lucru create la nivel național și la nivel raional. Vor mai fi aceste grupuri create? Se vor mai organiza aceste întruniri sau nu? Deci, v-am spus despre Convenția Aarhus, care este, de după noi, un pic în stagnare. Republica Moldova n-a reușit să prezinte raportul de activitate, nu a reușit să se prezinte la ultima ședință a părților convenției, respectiv vrem să înțelegem, este o situație pur și simplu creată sau este o tendință pe care Republica Moldova dorește să o ia. Și la fel vrem să discutăm, cum am spus, despre un aspect nou. Noi, EcoContactul și alte organizații de mediu, au făcut câteva cercetări cum poluarea afectează viața și sănătatea femeilor și a copiilor. Deci noi am colectat câteva date, colegii noștri la fel au colectat, sunt organizații orientate pe egalitatea de șanse, deci noi încercăm la acest forum să lansăm o temă nouă, deși noi avem organizații de mediu cu dedicație în domeniul apărării intereselor femei. Dar acum vrem ca acest așa numit aspect de gender în mediu să fie unul de interes pentru mai multe organizații. Vrem să arătăm care este experiența, care sunt rezultatele și unde ar putea fi implicate organizațiile de mediu. Nu numai ca să spunem că femeia trebuie protejată, dar trebuie să oferim șanse egale și în luarea deciziilor. Și totodată să ținem cont că, din păcate, femeia este totuși afectată de acea poluare mai mult decât un bărbat, grație că ea are un alt mod de viață, casnic, activități economice, grijă de copii. Deci aici avem un domeniu mai nou, poluare, drepturile femeii, implicarea femeii. Deci, da, să vedem care va fi. Eu sper să fie și acea relație dintre climă și poluare, pentru că chiar și femeile, procesul de domesticație, stând acasă mai mult. Și, da, e interesant domeniul. Da, e interesant. Am făcut o cercetare acum 2 ani și am determinat că femeia este mai mult afectată de poluarea chimică în activitățile casnice. Da, de acord. Noi avem un arbitru care stă cu urechea și cu ochii pe noi, se numește Gabriel Mărgineanu și ne-a scris forumul când va fi și unde, de precizat, poate cineva va dori să vină din cei care încă se gândesc. Mersi, Gabriel! Da, forumul va avea loc în Chișinău, la centrul de conferință Summit, începând astăzi cu orele 12. La Summit Events, da? Așa se numește. Analizeze tot agenda și este foarte complicată. Noi, ca presă, putem să spunem că va fi un atelier unde va fi și Lilia Curghi la Jemtem, parteneriat de succes între mass media și beneficiari de proiecte. Și este, noi ca mass media, ca mass media de mediu, putem să vă afirmăm, doamna Iordanov, pentru că noi, practic, organizațiile fac proiecte de mediu unde include emisiuni, promovări și așa mai departe. Noi, ca unicul post de radio specializat de mediu, am lucrat doar cu EcoContactul, REC Moldova, Ajemtemu și Mișcarea Ecologistă din Moldova, alte organizații, nu știu. Asociația Femeilor, da. Însă îmi dau seama că organizațiile de mediu nu știu să își promoveze, poate din neștire, nu din nedorință, dar din neștire, nu știu cum să își promoveze activitățile și acest lucru este foarte bine și noi salutăm că ați inclus și acest atelier. Da, este o idee foarte frumoasă. Noi, de mai mult timp, tot spuneam că ONG-urile trebuie să aibă o capacitate de a comunica cu presa și trebuie să înțeleagă cum să-i dea informație presei, când să invite presa,
cât de amplu să fie transmisă informația și ce fel de informații trebuie să fie transmise. Deci aceasta tot este o abilitate pe care trebuie ONG-urile să o învețe și să o aplice. Mai mult ca atât, noi sperăm foarte mult că acele investigații jurnalistice care acum, ultimii ani, au apărut, și Lilia Curchi este una dintre persoanele care a mai realizat, care a realizat astfel de investigații, să fie realizate în parteneriat sectorul asociativ și presa, fiindcă nu toți dintre noi pot scrie și nu în toate cazurile jurnaliștii pot să găsească toată informația. Deci dacă ar fi o cooperare între sectorul asociativ de mediu și presa, ar fi după noi un rezultat frumos și mai ușor s-ar ajunge la populație, la autorități, la inclusiv și la cei care efectuează controle, monitorizări. Apropo, unul din atelieri este dedicat activității de luptă cu fraude în domeniul mediului și în special corupția. La fel este o temă nouă, dar grație acelor evenimente care au avut loc pe parcursul ultimului an, acelor investigații jurnalistice care au provocat ca Centrul Național Anticorupție să se activeze și pe domeniul mediului, noi am vrea să explicăm ONG-urilor unde ar fi rolul lor, cum ar face monitorizarea și care ar fi activitățile conform strategiei în care s-ar putea să se regăsească. Eu de asemenea salut și grupul 1 Râu Nistru, Context, Claritate și Abordare, cu bănuiesc că asta este cea mai actuală problemă, pentru că a fost promovată. De asemenea, prin prin Veceslav, prin prin agenda, putem vedea că toate subiectele sunt de un interes deosebit și actual. Da, mai după noi, asta a fost scopul, să identificăm acele întrebări care sunt actuale. Și astăzi chiar are loc ședința la Novodnistrovsk, unde participă și colegii noștri din sector asociativ de mediu și așteptăm mâine la eveniment cu ultime informații și cu mai multă claritate pe subiectul Nistrului. Am vrut să vă întreb, ați afirmat, ați menționat faptul că s-a reușit într-un fel sau altul clasificarea ONG-urilor care se ocupă de protecția apelor, de exemplu, sau care se ocupă de schimbări climatice. Există sau putem afirma că avem ONG-uri care s-au asociat în scopul promovării proiectelor, pentru că, după cum ați spus, ONG-urile nu prea știu să-și facă publicitate, dar, de fapt, oamenii trebuie să-și cunoască eroii, dacă e să vorbim, în același timp trebuie să cunoască și alții oameni, pentru că este un exemplu bun care trebuie diseminat în întreaga societate. Mai riscă să fie replicat exemplul respectiv. Exact. Da, noi încercăm acum pe parcursul ultimilor ani să găsim acea soluție cea mai optimă, cum de făcut ca grupurile de ONG-uri care au proiecte pe o temă anume, totodată să distribuie informația profesionist cu ajutorul presiei și specialiștilor din domeniu, pentru ca această informație clar să ajungă la populație și totodată să fie vizibile rezultatele, fiindcă rezultate sunt, dar ele nu sunt vizibile, fiindcă noi, cum am spus, noi nu cunoaștem după care modalități mai bine să promovezi, pe ce să pui accentul, când să promovezi. Deci aceasta tot este o știință, o cultură care trebuie să o aplici. De aceea este foarte important ca să conlucrăm cu presa și este foarte important și noi chiar ne bucurăm că din domeniul mediului sunt organizații neguvernamentale dedicate acestui domeniu. Noi lucrăm foarte mult cu aceste organizații și totodată, dacă m-ați întrebat de tematici, noi avem experiența cu domeniul schimbărilor climatice și acum încercăm să lucrăm foarte strâns pe domeniul biodiversitate și în special pentru acel proiect care recent a fost lansat în vederea contribuirii la crearea Parcului Național Nistru de Jos. Aici suntem deja la etapa când facem evaluarea percepției populației ca să înțelegem ce transmitem și cum transmitem și prin care căi. Deci spectrul de activități există și chiar sperăm la o conlucrare foarte strânsă cu mass media locală
și națională. Nu în zădar v-am întrebat în pauză dacă aveți și acoperire pentru zona care ne interesează. Da, acolo este foarte mare acoperirea noastră pentru zona care vă interesează. Eu chiar, acum mi-a venit ideea, Veceslav, poate și dacă ne ascultă și domnul Gabriel Mărgineanu, a venit cu replică cu plăcere, stimați colegi, de fapt suntem prieteni. Da, Gabriel, suntem prieteni, la sigur. Dar poate într-o proximă emisiune vine doamna Iordanov și Gabriel Mărgineanu și discutăm despre necesitatea creierii parcului, da, pentru că așa simultan veți comunica într-un fel cu mai multă lume. Da, noi cu cea mai mare plăcere, noi chiar am, dacă sunteți interesați, noi am merge întâi și pe zona Ramsar să explicăm exact care sunt avantajele, exact, și beneficiile, ca lumea să înțeleagă că nu este o barieră. Crearea ariilor naturale protejate de stat este la fel unul din ateliere, nu trebuie fi privită ca barieră în dezvoltarea economică sau dezvoltarea socială a localității. Mai mult ca atât, trebuie să fie găsite acele oportunități și noi venim cu oferirea explicațiilor, oportunităților, cum de dezvoltat zonele, cum de aplicat acele servicii ecosistemice pentru bunăstarea și a populației și a persoanelor, atragerea turiștilor, atragerea business-ului industrial. Deci chiar cu cea mai mare plăcere. Și respectiv, ulterior, Parcul Național Nistru de Jos și nu în ultimul rând rezervația biosferă Prutul de Jos, da, care este la fel un domeniu care se află în vizorul sectorului asociativ de mediu. Discutăm despre forum, dar derăm puțin și în altă parte, din simplu motiv că, după cum a spus doamna Iordanov, este pentru prima dată și dorim să discutăm mai multe subiecte. Doamna Iordanov, mai avem puțin timp. Haideți să ne plimbăm puțin prin agenda, da, și vreau să vă spun, stimați radioascultători, eu sunt undeva sigur că cei care nu au reușit să se înregistreze sunt bineveniți, da, la forum. Spre exemplu, înregistrarea participanților va avea loc astăzi între ora 12.30 ora 13, va fi cuvânt de deschidere la ora 13.30, divizare pe grup ateliere de lucru, grup asociere, acord de asociere reușite, metodelor de monitorizare, următorii pași și poziția comună prezentată de Ina Coșeru, Centrul Național de Mediu. De asemenea, va fi și un grup de lucru dedicat ariilor naturale protejate de stat, Nistru de Jos și Prutul de Jos, Gabriel Mărgineanu de la Biotica și Artur Nebunu de la Cahul. Ne bucurăm nespus de mult, Veceslav, că ne vom întâlni cu bunul nostru prieten Artur Nebunu. De asemenea, va fi pauză de cafea. La ora 16 va fi următoarele ateliere de lucru, Convenția Arhus și Convenția ESPO, procesul de implementare în Republica Moldova, susținută de Roșca Valentin, EcoContact. Un alt grup de lucru este managementul delegat al resurselor de apă la nivel de subbazin hidrografic, Elena Calughin, Centrul Național de Mediu. Aspecte de grupul 3, aspecte de integrare în domeniul protecției mediu și folosirea durabilă a resurselor naturale, doamna Iordanov. Așa, și cu asta se va finisa prima zi de lucru. Mâine începând cu ora 9 până la ora 19:15 va fi recapitulată ziua de astăzi și planificată ziua de mâine, lucrările. Vor fi cuvinte de salut din partea Alecu Reniță, Mișcare Ecologistă, din președintele Consiliul Național, da, UNIGE-urilor de Mediu, da, aici scrie, și Mișcare Ecologistă din Moldova, Liviu Volconovici, Ministrul Agriculturii, da, și Dezvoltării Regionale. Da, suntem în așteptare ca să vină și domnul ministru. Avem confirmările că vor veni angajații ministerului care ne mijlocit. Despre asta chiar vrem, da, să vă întreb, cum ministerul de sort, cum autoritățile centrale, da, au susținut? Da, am avut chiar un dialog foarte frumos în procesul de organizare cu reprezentanții ministerului, s-au exprimat foarte deschis că vor să participe și avem confirmări că vor participa reprezentanții minimum 2 persoane per atelier din partea ministerului, per ateliere. Deci la fiecare atelier vom avea reprezentanți. De asemenea, prieteni, vor fi ateliere, situația curentă în domeniul mediu în Republica Moldova, eficacitatea politicilor și obstacole implementării, de la ora 10:05 până la 10:40, oportunități de implicare a sectorului asociativ de mediu în contextul reformei administrative centrale de mediu ale Cureniță. De asemenea, vor fi discuții și despre reforma instituțională și legislația de mediu. Da, aici voi vorbi eu și vreau să atrag atenție că vrem să stabilim care sunt acele poziții pe care noi le vedem, vrem să stabilim condițiile și înțelegerea cum vom coopera,
cu noile structuri create. Referitor la grupul de lucru, pentru că este important, noi, spre exemplu, suntem ONG de mediu, suntem, hai să spunem, și specialiști în domeniul mediului înconjurător și știm problema NIST-ului, cum să o abordăm. Dar oricum, tot timpul este nevoie de, să afli ceva nou. Eu aș invita la grupul 1 de lucru râul Nistru, context, claritate și abordare comună și alți jurnaliști de la alte surse mass media, pentru ca să vină să se informeze mai corect asupra problemei respective. Bine că ați atras atenția la conlucrarea cu mass media. Eu chiar vreau pe final de emisiune să fac și un apel către presă. Presa este invitată, presa este așteptată. Presa este așteptată începând cu oricare atelier. Evident că dacă presa dorește să ia un interviu de la autorități, este așteptată mâine începând cu orele 9, dar în orice atelier presa, jurnaliștii pot să se implice, pot să vină cu experiența sa, cu investigațiile, dacă au reușit să le facă. Deci presa este chiar binevenită. Vă mulțumesc pentru că mi-ați adus aminte și respectul dat. Și s-a vorbit despre, Lilia Curchi de la Jemtem, va avea parteneriate de succes între mass media și beneficiari de proiecte și despre ce ați vorbit dumneavoastră, Caterina, având cu aspecte de gen în cadrul accesului la informații și protecție mediului înconjurător, eu consider că vor fi niște zile pline pur și simplu de activități. Avem multă treabă. Multă treabă, tare multă treabă, cum spune un bun prieten de-al nostru. Da, vor fi niște activități ample. Sperăm cu multe date și multe opinii. Asta e important. Doamna Iordană, vă felicităm pentru curajul pe care îl aveți dumneavoastră și organizația dumneavoastră de a organiza asemenea evenimente. Eu consider, da, mai sunt și alte activități de mediu în această zi, dar cred că cei care cu adevărat sunt interesați de problemele despre care am discutat, problemele puse în agenda, la sigur vor veni, pentru că împreună, asociativ, puterea este mai mare și tu fiind dintr-un ONG din provincie, dintr-un sat, spre exemplu, atunci când stai lângă cei care te îndrumă, care te ajută, care îți oferă anumite sume în cadrul unor microproiecte, te simți și mai puternic și mai motivat. Deci vă așteptăm mâine la Summit Events, începând și azi. Astăzi la Summit Events, începând cu ora 12, și vreau totuși să atrag atenția colegilor din presă să vină și nu doar pentru a face reportaje și a reflecta evenimentul, dar puțin să stea și la aceste grupuri de lucru, pentru că aici pot să obțină multă informație de mediu și astfel vor deveni și adevărați jurnaliști de mediu. Da, Final de emisiune, Rodica Iordanov, directorul executiv al Asociației EcoContact, a fost invitată dimineața. Am discutat despre forumul care își va începe lucrările, forumul de ONG-urilor de mediu, care își va începe peste două ore. Toți sunt așteptați, implicați-vă și încercăm împreună să schimbăm viața spre binele chiar nostru. Chiar și entuziaștii pot să vină. Vă mulțumim foarte mult. Mulțumesc și eu, vă așteptăm cu drag. Între da și nu. Invitați, întrebări, răspunsuri. Între da și nu.